încearcă tot cu pași înceți întunericul să preia, cum se zice, să se extindă și în țările astea ortodoxe care încă mai sunt creștini, creștini simpli, creștini, copii, oameni curați, care încă se mai roagă, încă se luptă, încă se încearcă, încă mai sunt atâtea sfinte liturghii unde se face acolo, cum se zice, taina asta care coboară cerul pământ, oamenii se spovedesc, se împărtășesc. Dar vedem că lupta e dusă foarte tare, două țări ortodoxe se bat acolo, dincoace se aprobă nu știu ce, deci lupta la nivel foarte mare în țările ortodoxe, că dacă le termină și pe astea, cum se spune, nu știm unde o să ajungă. De asta e nevoie de pocăință, de rugăciune, să ne schimbăm viața, e nevoie de dragoste, de bunătate, noi între noi.